El nu merită să spun. Salutare! Suntem la Summer Music Camp, ediția 1 2024. Aici avem căsuțele de studii pentru participanții noștri și căsuțele în care profesorii îndrumă participanții. Da, de comparativ mai mult la urmă. Și de tot aș spune că Summer Music Camp este o academie de vară foarte interesantă în care ne dezvoltăm și facem schimb de experiență. Aici te învață cum să fie estetic pe scenă corect, cum să interpretezi corect, cum să-ți faci reclamă, cum să vorbești cu un muzician de calibru mai înalt. Branding personal face bine. Fața lor este un brand personal. Ei în sine sunt un brand personal. De ani, după eu am zis că, ok, trebuie să dau și chiar de atunci eu știam deja, fiindcă citeam... Cine se cântă la cel mai înalt nivel, ei nu le repetă operele alea. Când fac premieră, ceva foarte special. Și Peter Petruș a scris o operă care începe cu un acordeon. Asta nu știu, e foarte greu de făcut o analogie la comparația asta. E un templu muzical a operei în care vin din toată lumea și lumea vine să asculte orchestră. Și de fiecare dată găsești cum să scrii pe asta. Pentru că noi niciodată nu o să vedem filmul pe care vrei să-l spuneți. Dacă îți pare evidente, dar nu prea le punem noi în aplicare așa de obicei, îți pune la imaginația la încercare. Nu a fost atât despre momente tehnice, cât a fost despre psihologic, cum tu te pregătesc pe scenă, cum să muncesc. Foarte interesant aici între acești elevi străduitori și talentați. Pot face schimb de experiențe și cu profesorii, însă și cu ei. și pe urmă îmbrătați în colo, și nu faci nimic, știi? Eu, de firea mea, sunt foarte emoțional și am câteva complexe care chiar din prima lecție cu domnul Pavel și deja astăzi am făcut și cu domnul Nico, aceste complexe încep să dispară. La această tabără de acordeon mi s-a părut cel mai interesant a face improvizație. Cea mai mare provocare cred că a fost să învăț să improvizez liber. Improvizația, noi mai întâi facem schema pe desen, cât timp va dura, ce elemente dorim să folosim și apoi deja improvizăm. Это было для меня первый раз, если честно, я такое еще не видел. Мне было очень интересно. Încerc să văd dacă am greșit într-un fel prin... Nicu, cine mâine aveți? Eu. Iată așa împingem tinerii spre viitor. Да лучше. И ты самый amazing. În această zonă se află locul în care se organizează toate concertele în aer liber. Grigore, simți cum se trezește? Simți sau nu simți? O să lăsăm urmă. Iar aici este bucătăria, unde se pregătesc deliciurile. Bună ziua! Bună ziua! Putem să intrăm, deci.
vă rog, ne povestiți cum stă treaba, care e situația, cum ne alimentați în fiecare zi. Noi vă alimentăm, adică în fiecare zi facem mâncarea proaspătă. Nu aveți stres, așa e totul între noi. Nu? Timp de 2 ore, aici e masa de gătire. Mâncarea este foarte gustoasă, ca la bunica acasă, deoarece o gătesc din produse bio femeile din sat. E vorba între noi, de când suntem aici, eu singurul care de fiecare dată și-o lua câte 2 porții. Diferența dintre a compune muzică și a improviza muzica e doar în guma de șters. Și dacă vreți să ziceți ceva, acum e momentul. Acordeon. Asta a spus un pianist. Pianist. Acordeon.